Bun venit lume la un nou episod din Survival Island. Să continuăm. Ce-mi place muzica asta. Știți că în episodul anterior am făcut bonfire, adică campfire. Bun. Ce să facem? Să facem asta. Bun, easy peasy, lemon squeeze. Ca să scap de azi, de torță. Unde e? Unde e? Nu-l vedem. Bun. Să știți că itemele se distrug peste ceva timp și copacii la fel. Mi s-a împlut la mine pe tabletă. Bun. Dacă vă întrebați ce e sau să vedeți. Acum 3, 2, 1 și... Na. Bun, așa. Și hai să craftăm. Bun, am nevoie de un lemn. Let's do it. Bă, nu. Bun. Bun, un lemn am nevoie. Bun. Să mă asigur că se aude. Poftiți. Sper să se audă. Nam. Bun, gata. Am făcut că habar. 4, bun. Gata. You have. Bun. Ia. Nu știu, bun. Că poți să... Hai, da, mă, poți mai pui ceva. Nu mi s-a părut bun. Iar... Deci nicio capră nu mor nimic. Dar îmi place, nu știu, îmi place cum arată, frate. Trebuie să dai câteva să moară, dar totuși. Bun, gata. Unde? Am un cutie din CSGO. Vă place skin-ul ăsta? Bun! O nouă metodă. Frate! Mamă, frate, ce rapid ai ăsta să... nu merge așa. Pe bune, frate, pe bune. De ce nu puteai să mergi și tu cum mergi acolo? De ce? Rem la... Nu, frate, nu. Aici aia face. Bun, sporgem. Mamă, cât am făcut. 100.
Stai de curiozitate. Trebuie să fac din nou. Dacă am... bun, nu s-a întâmplat nimic, stă să mută să... Mamă, 27, nu vreau, nu! Mamă, ce... Bun. Să iau cea mai bună armă. Și nu mă întrebi. Da, bun, un loc, gata, acolo nu sunt. Aici nu sunt de an. Mă, nu mergi? Gata, acolo nu sunt de an. Când o să merg la rută. Bun. Băi, eu n-am uitat să-l pun. Am luat cu cealaltă. Sari. Tot am filmat. 6 minute. Bun. Nu e problemă. Atât. Nu știu, îmi place jocul ăsta. Dacă aș nimeri. Mamă, frate, dacă aș nimeri un animal de aici, aș fi... Numele meu ar fi Peter Pan atunci, dar nu știu eu pe Peter Pan, deși... Mor dacă am... What are you doing here, dude? Cred că nu duce. Încerc. Da, bun. Bun, 29. Hai să mergem. Bun. Dacă întreba. Facem asta, facem apoi facem zidul, bun. Facem pe bune. Facem pereții. 2 pereți am nevoie. Comanda. Bun. Și bun, sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să dați like, subscribe, share. Mi-a picat telefonul. Bye bye.